episod cu fratele meu pe Stumble, guys. What, ce are? Ok. Kevin, să vezi că în meci o să-ți dau mare emote, lumea. Ce emote? Mie îmi place foarte mult emote-ul ăsta, așa, cu papucă. Poți să dai shoot într-un player și după aia cade. Bam! Dar nu înțeleg, stai un pic. Tu vorbești, Kevin, sau nu? Bună. Nu înțeleg. Ce să-mi pun un alt skin? Da. Dar ne bagă în meci. Ui. Stai un pic, unde skin-ul? Uite-l. Hai, da. Nu pot să o select, că ăsta e lag. Nu, e honey drop. Am văzut că e honey drop. Da. Ok, e honey drop. Uite, da. vezi? Bă, Sunt uite cu tine. Cream cu tine. Nu-i bine, nu-i bine. Ui. Nu-i bine deloc. Dar măcar sunt jos și e mai mult spațiu. Da. Eu sunt în al doilea. Eu sunt în al Uite, doilea. am văzut unul cu skin-ul meu. Bă, dar ce mă enervează că sunt mulți. Ce-aș fi nu ca alții Sunt prea mulți. Uite. Nu, mă duc pe... Ok, bine, totul bine, totul perfect. Am murit. Totul perfect. Încă Amândoi. Oh. Dar vreau să facem... Kevin, stai mic, Kevin, nu te mișca, nu te mișca. Facem... Stai mic, nu te mișca, stai jos, stai mic. Uite, Darius, uite-l. What? Stai mic, cum îl vezi? Ia un pic. Bă, ce are? Double jump, what? Ia stai un pic, unde e insula aia? Unde ai găsit-o? What? A dispărut. Gata, Ok, s-a terminat meciul. s-a terminat. Da. A băgat un obi nou, ceea ce este foarte șmecher. Da. Să mă uit pe ăsta. Ok, 2 minute și câteva secunde. Și pe Battle Pass, stai un pic să mă uit pe Battle Pass. Pe Stumble Pass, ok. Ok, e bine, dar dacă... Este... Nu contează, că oricum. Că, văd și tu ca ce pui. Bă, Kevin, stai mic, nu te mișca, nu sări. Îmi dai cu papucul. Stai mic, Poți și ca să-mi dai dacă vrei. Dar nu meciul ăsta. Ok, cică meciul ăsta, cică. Bă, o, e bine. Bă, mă duc în ăsta. Nu! Ei, eu Dau vreau. emote de picior. Ca să ajung mai în față. Yes. Ok. Stai mică, dau emote de papuc. Ăla m-a ajutat. Oh, uite. Gata, mă calific. Dau emote de picior. Gata, al doilea. Bravo. M-am calificat. Gata, s-a calificat Ăla nu e emote de picior, ăla e emote alunecare. Adică ca să-i dai... Da, e emote de picior. Adică... Kevin, stai mic, vină aici, la minge, nu te mișca. Kevin, nu, stai mică, vin. Kevin, vin acum. Kevin, vino jos. Vino aici, mă vezi? Kevin, nu te mișca. Du-te jos din nou. Nu, vino jos aici, lângă mine. Stai mic, nu te mișca. Stai mic să-ți dau papucul. Bă, stai mic, nu te mișca, nu sări. Kevin, nu sări. Ne bagă mergi. Bă, de ce? Haide, bagă... Pe harta asta e easy piciorul ăla. E că ăsta, cum îi spune, uite. Hai, dai. Mamă. Nu vreau să dau papucul. Cine e aici lângă mine? Eu sunt. Nu e nimeni. Da? Bă, ce? Fiți atenți la fața asta. Mare picior. Bă, nu am dat bine. Ăla nici picior. Ce faci? Cum stă? A, uite, acum a căzut. Stai mică, mă să-i dau lui Gigel. Mare emote, cum îi spune? Papuc! Ia uite cum a căzut. Mai dă-l și pe ăla jos. Stai mică, îl dau acum. Bă, e grijă să nu stai emote. Eu sunt aici. Păi nu are... Ai grijă la bombă. Kevin? Hai, dar tu te. A, ce faci? Stai mic. Papucul!
Eu uite, Bă! e căzut, ok, scuze, De ce mi-ai scuze. dat? Oricum, nu contează. Nu eu ți-am dat să știi, mă crezi că nu ți-am dat eu? Nu pot să meu pe tine că nu e să mâncați. Ping, i-am dat unul. Nu fi, Gigele, nu fi nebun. Bine, m-am calificat. Yes, am Tu Da, m-am calificat. și altcineva. Da, și altcineva. Da, am omorât... am dat cu talpa aia și toți s-au dus în apă. sunt. Dar uite, ai Mă. ținut ciu bine. Pang. Ia să vedem ce skin epică. Eu îl vreau pe blue ăsta. Vreau pe blue, e foarte șmecher. Da, ăla e cel mai legendar. Nu. E legendar Păi skin. că ăsta, da, e bine. Ok. Nu vreau să-l pun. Uite că ne bagă meci. Ok. Care ți-a picat? Ne-a picat un skin epic. Dar e corect că ție îți pică mai skin epic, dar Nu, îmi dă și speciale și asta. Sunt primul în față, pe bune, mă crezi? da, te văd. Mă dau mare picior. Piciorul mă ajută extrem de mult. Adică pe bune. Dar de ce nu te-ai urcat pe munte? Da, știu. Știu că pot să mă urc pe munte, doar că... Păi nu mare aluneci emote. pe multele. Mare ăla. emote. Dar Ok. nu că aici nu aluneci? Nu alunec deloc. E Stumble Guys pe Roblox. Aha, ce nu aluneci. Bang! Că nu e corect. Dar înainte era Stumble pe... Acum am băgat un update nou pe Stumble Guys, adică pe Stumble Guys pe Roblox. Să merg aici în Roblox. What? Mi-a dat mare pumnul. Miau, taru, vezi că vin. Măcar m-am calificat. Bine! Eu al doilea, eu al patrulea. Da, uite, să mai califică unul. Măcar e bine că te califici. Asta contează. Dau mare picior, am dat lui unul picior. Da, mare picior. Da, că l-am lovit eu pe el și după aia a venit el pe tine. What? Da. Uite. Dar vine că ți-ai atacat. What? Ce? Uite, nu sar deloc. Nu dau să sar. O să ia mică, dau mare picior. Bang! Vrei ca să fac Bă, eram să dau gol cu... Dar vrei? Da, uite, ți-a picat pinguinul. Ți-a picat pinguinul, ne bagă Ce meci. ăla? Ne bagă meci. De play, ok. Haide bloc de ieși. Bine! Da, bine ți-ai zis-o. Mă duc Uite. înapoi. Nu, stai mic, nu dau acum emotul de papuc. Acum am 100 de bănuți. Ok. Ne-a băgat în meci. Bam! Thank you. Măcar e bine că nu am murit. Da, e bine că nu ai murit. E că... E bine că eu am skin-ul ăla ca al tău. Am ăla mov și ăla cu... Bam! Eu încerc aici să fac Free Fire. Free Fire fac. Bam! Am reușit Free Fire! Mama, ce eram să mă duc în laser. Da. Și ore ia ca să mă duc în laser. Bă, ce- Uite, ăsta e Free Fire-ul ața, uite. Mamă, fii atent la asta. Fac Free Fire. Bine! Nu, ai murit. Oricum că Ai vreau ca căzut, să... ai căzut. Dă mare picior. Eu te-am... Dariuț, ți-l arăt pe skin-ul ăla. Epic. Așa. Bine! Nu, haide repede. Bine. Unde e? Mai dau încă o dată emote. Unde e Bam! ăla epic? I-am dat. Credeam că Uite, tate ce câtrica ce l-am. Nu, eu l-am. Ăla e mitic. Skin-ul ăla e mitic, Kevin. Adică că e mitic. Că l-am luat pe ăsta. Ăsta e special, carnea. Da. Să știi. Mi-a dat și țemuri. Bă, Și e la... mi-a dat skin-ul ăla mov. Bine! Unde Bine! e skin-ul ăla mov care l-ai tu? Nu, este, uite așa, cu foc. Uite, trebuia ca să l-am. Eu nu l-am luat de acolo, să știi. Trebuie ca să mi-l pun? Nu poți să-ți... Puneți-l dacă vrei, skin-ul care ți-a aplicat acum. Mi-l pun. Dacă vreau eu. Puneți-l dacă vrei. Nici o Ei, dar nu problemă. vreau pe ăsta. Bam, mai băgăm un meci și s-a terminat episodul. Ăla. Uite, încă un meci și după aia gata. Episodul gata, ok? Și după aia Semic,
Stai un pic, bine. Gata, mi l-am pus. Bravo. Vezi ce epic e? Aha, e epic. E? Nu e epic, e special. Da, e special. Mi-a picat special. Mă, ce bine trag! Am tras la poartă, bum! Cu mingea. Mamă, haide. What? Electric gear. Dar nu, și ne bagă în meci. Oh, mă. Nu, honey drop, nu. A băgat honey drop, ok. Ba, ne mai jucăm un meci? Nu, decât meciul ăsta și gata. Și după mai facem? Da. Uite. Ia, în care vine că... Bă. În care vine că am picat jos. Bă, ce bine, mă. Mama, aici e mai multă... Bă, dar eu nu pot să dau aici e mai emote. mult spațiu, Nu dar... pot să dau emote pe honey drop. Honey drop. Nu pot deloc. Nu mi arată că pot să dau emote. Da? Da. What? Honey drop e cel mai cat. Piu. Am găsit jos. Nu ca să... Hai ca să me calific. Ui. Lasă-mă, că tu ești Mem. ăla. Piu. Te rog să nu vină nimeni aici, că nu am nevoie de nimeni. Bă, dar tu ești sus și eu sunt mai în jos. Aproape... Nu, e bine că nu am căzut. E bine că nu-i. Nu! Am murit. Cine? Ok. Dacă v-a plăcut episodul, dați like și subscribe. V-am pupat. Pa!